Hai că... Fică mea, mă! Mai dă-i! Bea prostă! Nimă că bea, mă! Bețiva! Bea, mă! Ce cropă-i dă, mă! Nimă, fii atent, mă! Mai ceva ca noi, mă! Mai ceva ca noi, mă! Ia, bere cu... Cu jinar! Bea, pută-te! Eu ce bea, mă! Am dat să filmez paharul! Bere cu jinar! Nimă, ce bea, mă! Ce bea, mă! 17, 16... Bea, nimă, ce grob de mă fute, oai! Ce bere, ce grob de... Ia, ce să linge, ia că o